Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul nostru episod. Jucăm astăzi CS pe Mirage 2v1 cu prietenii mei Andrei și Rareș. Salut, salut. Decât pe Andrei o să-l auziți, e pe Discord. Unde e? Aha. Apreciez că n-ai ieșit și tu pe mine. Mamă. Na, să mor. Cât mai ai? Mai am mult. A? 53. O să vedem ce putem să facem. Și deja o Bă, având în vedere că având în vedere că are și un preț destul de străbuț pentru tine, da. Pentru mine. No, eu cei de tam 300 de ore în CS. Mi-a dat economie aici. Opa. Cel mai Tu ai tras sau era tras? E sus. Ce dracu să fac o USP? Nu te arăta, nu te arăta. Stai acolo. Hai. Rareșean. Oho! I-am dat molotov, ești pe el. Eu plantez. Uite bă! Da. Tu tot cu pistol. Ce avea? Un Câți SP-ul, da, ani de da. lui Rareș? Nu știu, dar mai am 69. Oh, îmi place numărul. Vrei siringă și îmi dai mie acau? Ok, mersi. Nu te arăta, stai acolo, deocamdată, nu ieși, îți zic eu când să ieși. Ieși. Stai. Vii și tu repede. N-am Păi apucat da. să se încarce AVP-ul să-ți trag. Că-ți dădeam o căpățărână. Mamă, e 3-0, băi. Mamă, era bun episodul de dinainte, da. Am dat eu Nu te arăta, Rareș. Îți zic eu când să ieși. Nu te arăta, stai acolo. Cam mama, stai liniștit, deci pot să plantez. Mama, am dat smoke-uri, dă-mi și mie smoke pe site, te rog. Oh, e site. E aici. Unde? Bă, tu pe unde dracu ai venit? Mi-ai tras mine în cap, bravo. Eu pe palat. Pa. Imposibil așa ceva. Mamă. Nu-mi Deci vine apăsați să unde ai dacă uscăm în bătaie Parx, băieți. Taci din gură. Cât era meciul tău? Cu 9-5 cât era? Nu mai știu, ceva de genul. Îți spun eu când se ieși și nu ieși. Nu mai da, dar dă pe site. Uite și tu, ce zic eu să faci, ce faci tu, Rareșe? Te-am mâncat pe tine undeva să dai smoke-ul. Nu, dacă e pe site, stă cu M4. S-ar putea să-i scări. Scări. Uite. Bun. Știi, Rareșe genul de om care trage după 10 secunde după ce te-a văzut. Să fie sigur Trage că cu eu sunt delay, ăla. nu știu de ce. Să fie sigur că eu sunt ăla. Deci am un Zeus. Rareșe, când... Ia-o pe aici tu, ia-o pe aici. Nu, acolo. Mamă, ce mă Când îmi enervează spun eu să chestia ieși și dai smoke pe side, da? Hai odată, du-te! E scări! Du-te pe aia, că e pe scări. asta. A ieșit și ăla. Cât ți-am dat? De fapt nu, că ți-am dat puțin, mi-a arătat. Eu mai Când aveam ai învățat, mă, 74 tu să dacă dai le flash-uri? zici. Nebunule. Ia să la tine. A, da, bine, frate, ce pot să zic. Du-te tot pe acolo, du-te. Nu mai da smoke-ul, că avem nevoie de pe site. Cum naiba? 6-1, mamă, ce bătaie o să ia ăsta. Deci nu cred așa ceva. Păi da, un smoke dau eu ca să nu mai stea chem cu AWP-ul și un smoke dai pe site, ca să plantăm.
Perfect, cum vrei? Du-te pe site. Vezi că e Hai mă, cum nu te-am rău, luat? e Nu rău. cred. Scări. Nu cred. Deci nu cred că L-am nu luat. l-am luat. Nu cred că nu te-am luat acolo, fix în tine. Nici leg nu ți-am dat? No. E bine. E foarte bine. Mai dă-mi iau un smoke pe site. Mai dă-mi iau un smoke pe site. Nu dă deocamdată, că nu știu unde e, stai. Hai bă. Am luat M4 lui. Sau de fapt dă înapoi, dă înapoi. A, schimb e bun asta. Și bă, și M4 unde să nimerești bine cu el, dar dacă e de la depărtare, nu prea ai ce să-i faci. Da, Ui, păi să în 4 imediat e ia. suciat. N-ai ce să faci. Bă, nimerești, dar gen dacă mai repede nimerești cu ăsta. Are AUG-ul, ai grijă. Cum n-ai ba știi? Pentru că ai n-ai decoy. cum. N-ai cum. N-are cum. Mamă, ce bătaie are. Am oprit eu repede filmarea trecută. Ok, ok. Da, da. Dă-ți mă pe site. Vezi că e site. Hai. Ce faci cu AWP-ul de dai no scope? Are și, explică-mi și mie, ce faci de dai tu no scope? Tu de-abia poți să tragi cu scopul, dar apare no scope. Omule, tu din 10... Omul că mi-a dat decât o singură dată ca AWP-ul cu no scope. Păi da, o singură dată, dar nu de 10.000 de ori. Verifică site-ul, te rog, site. E pare sigur? Știu că mă aștepți. O să pă... Mamă, ce bine ai dat, ce pot să zic. Hei! Nu cred că nu, 97 în 5 hituri. Cât e de la reșe? 0, că era cu bomba în mână. Cu bomba, cu grenadă. E ce mai slab. Nu știu ce face la deci la și are 0 kill, efectiv eu l-am cărat tot meciul. Băieți, dacă vă întrebați de ce așa și așa, pentru că e... Na, are deja 400 de win-uri. Ai grijă. Side, du-te pe el. Bravo. Mi-a dat rare și cap. Ce easy match era ăsta. Era? Dar uite că n-a fost. De ce dai smoke aici, Rareș? De ce? Omul dă smoke pe bază la noi. Mamă, mă ține cu AWP-ul. N-ai auzit nimic. I-am dat nu i-am dat deloc. Vezi că e partea, ne-am dat eu smoke-ul. Poți să ieși. Ieși, uite. Nu mai da spray. E în stânga. Aici. Sus. Dreapta, jos. Dar parcă n-aveam voie, mic. Ce faci, conector? Unde m-am dus? Eram la ușa la conector, hărtași din gură. Unde m-am dus? Deci că m-am dus în B. Lasă așa atunci. Opa, am văzut, e... acolo. Nu l-am luat. Am văzut. Nu mai te bate, lasă. Nu cred că nu te-am luat. Ți-am zis să nu te arăți? Easy match, 11-4. Ai voie și betul, nu? Da. Mamă, eu am cărat tot meciul pe Rareș. Rareș al meu, sărab, rău.
Rareș, nu veni cu mine, nu veni cu mine. Să spui dacă e ceva la tine. Iena. De unde știi tu că e na? Nu te bate, nu te bate, nu te bate, răbdare. City? Unde e, unde e, unde e, unde? Pe unde? 15 abia, nu cred. A tras foarte slab ce-i drept. Nu mai spune. Fii atent, Rai, și tu du-te acolo, du-te acolo, du-te, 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 du-te. Deci ai încredere că știu ce fac. Bă, la mine nu e la tine. Ba da, e la mine, parat. Minus 62 în 2 hituri. Te-ai speriat? Nu mă așteptam să fie. Deci, cred că om a vrut să vină în rampă și i-am dat incendiare, s-a dus la parat după aia. Așa-i? Dacă tu zici. Du-te, bă, omul merge cu shift mai din B. Gareșe, ce faci, frate? E 48 HP. Deci dacă nu, sau 38, ba nu, 38 e. 38, da. S-a dus, du-te. Dă-i trează pe patul de la unul. Dar nu de aici cum dai tu. Du-te, B. E B, du-te, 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 du-te. Omul se blochează în perete, zici că e bea, te aude, dă într-un perete, ba, în altul. Bravo. Săracul. Ce Omul, deci cred că, bă, omul intra în pereți. Omul intra în pereți, deci. Și ce vină are el? Silver always excuses. Bă, mă găsesc scuze silverii. Dar minerii nu contează. Du-te, bă, bece, cauți cu mine aici. A, e parat, am auzit, cred. Ia, stai acolo. Nu sunt sigur. Cine, mă? Nebunule, care ești tu nebun? Cât mai are, că i-am dat? Cât i dat? Adios, mon amigos. Taci un pic. Și tu ai și organ, mă, mamă, ce oameni. Nu mergi. Twist. De unde? Bă, frate, ești de pe mine, de unde? 24 i-am dat. De unde și tu unde sunt eu? E greu, rău să-ți dai seama, sincer. Am mult ce ai. Bă, dacă ești Carareș. Dacă ești Carareș, să știi că e un pic greu. Rareș și stai FK și joacă, frate. Incredibil. Du-te acolo, da. Acolo. Unde ești acolo, mă? E la tine? Baby, you're so vicious, something. E la tine? Nici aici nu e. Ba da, e B, apartamente. Mamă. Pa. De
De ce nu dai lamă cel puțin? Deci șmecher și de ambițios. Și nu mă mai, nu dacă să dea mama. Cum să te omor? Că nu te auzeam. Așa este. Mă întreb cine e aici, bă. Mamă, cred că mi-a dat flash-ul singur. Crezi sau ți l-ai dat singur? Ai, bă, Da, ia era. E A. A eram. Da, era, ești nebun, nu erai B. A eram, ce? Deci are și își cumpără decoy și le dă ca prostul în bază, nu înțeleg ce face chestia asta. Adică, frate, păstrează-ți banii. Frate, tu toate rundele îți cumperi decoy și tu zici că runda din greșeală. E la tine? Bă, nu veni la mine, tu du-te acolo. Du-te înapoi, da. Sigur? Ah, mamă, ce timp de reacție băieți. prost am avut. Ai să își cam ia bătaie, băieți. Și dacă sunt și fete, nu ți-e rușine? Poate Mi-a și, rușinat-o, și fete. Fetele își ia bătaie. Du-te acolo, în site-ul celălalt, în site-ul celălalt, ține-o aici. Ține-o, du-te. E la tine? Da, e la tine. Ba da, e jungle. Minus 6. Cât? Minus 88? Da, mai are 12 HP. Nu da, are și ești prost, de ce dai, omule, că a plecat de mod aici pe site? Ce dă, mă, grenazi? Du-te pe B, cred că s-a pe B. Nu o să știe niciodată. Îl are și deci... Ia, așa. Fii atent, tot ce de făcut este să-l spamezi, du-te pe aici, shift, că pe aici e. Shift, are shift. Da. Du-te pe partea, nu la pe aici. Pe aici. Du-te, bă! Dreapta, spamează, când o vezi. Dreapta și... Spate! Prostul, mătii, că de nimic nu e starea asta. Hai, bă, lasă-mă în pace. Te-am lăsat 12 HP doar dacă sufla vântul, te omora. Ăsta nu face nimic serios. Săracul băiat. Ce-ai, mă, cu el? Îl are și... Învață jos ce se băiatule, că nu poți să te carata, ești nebun. Era ultima rundă, am lăsat 12 HP, era atât de simplu. Rară și A, da, rage quit. Săracul. Hai să... Ia sau B. Nu mai trebuie să-mi spui că te-am văzut deja. Nu mai am gloanțe! Cât mai aveai? Stai. Dă-mi asta. Dă! Băieți, ale s-a supărat din cauza că... Bai anywhere-ul tău, că n-am putut să Din cauza că sunt prost, așa a spus. Da, S-a supărat din cauza... Doar pe aia jucăm la asta. Opa. Da, frate, așa e, Dar cu eu te-am mid. lăsat 12 HP și Cu el... tot cu mid. Și mid? Oh. Păi ești Hai, mai bun. vină pe mid. Vină pe mid, da. Damn, baby, you're so vicious, something. Bă, parcă aș șterge astea pe AK. Stickerele. S-a speriat, ți-am dat incendiarea, săracul. Pe ce vrei să fac? Te-am văzut?
văzut. Iată omul unde stă. Eu n-au nimic de Rareș. Care au microfon, băi Rareșe, dă-te pe mult, care au microfon de te caci în el. Dă-te pe mult cel puțin. Mă aude zeci de mii de ori. Săracul. Ce ai bă cu săracul băiat? Asta mă, frate, că dacă să joc așa ceva, mai bine joc singur. Asta e Negev cumva? Oh shit. Mamă, e frică că nu știu unde e. A dat rotate mid, omul, cred. Unde? Câți ani dat? Ăsta a fost meciul, băi, Alex. Nu știu, mai aveam vreo 50, parcă, stai. Nu știu că nu scrie, dar mai aveam vreo 50 pe acolo, sau 40. Sper că v-a plăcut episodul. Nu a fost mare lucru, Deci dar a fost un episod. Și noi ne vedem la următorul episod, posibil cu un joc horror sau ceva. Și cam asta a fost. Salut! Salut, băieți, salut.